Bună ziua! Astăzi vom face un tort pădurea neagră de post, un tort care, bineînțeles, nu conține ingrediente de origine animală. Am făcut acest tort deoarece mi-am dorit foarte mult să fac acest tort pădurea neagră într-o versiune vegană. L-am făcut și deoarece luna aceasta am avut persoane cunoscute care au împlinit un anumit număr de ani și cu această ocazie vreau să le spun la mulți ani și să mulțumesc și abonaților mei care sunt într-un număr de peste 3000. Vreau să le mulțumesc pentru încredere și pentru susținere, pentru încurajare și totodată să le urez sărbători fericite în continuare alături de cei dragi. Acest tort este delicios, zic eu, și se poate face în această perioadă a sărbătorilor. Pentru blat eu am folosit 200 de grame de făină, 30 de grame cacao sau carop, 270 de ml de lapte vegetal, 80 de ml de ulei, un praf de sare și o lingură de praf de copt. Pentru umplutură și decor, 1 litru de frișcă vegetală, 400 de grame de fructe de pădure, 100 de ml de apă, 50 de grame de amidon, 50 de ml de lapte vegetal, 2-3 linguri de zahăr brun, 200 de grame de iaurt vegetal opțional, 150 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia și câteva cireșe confiate pentru decor. Punem fructele pe foc mediu într-o oală, fructele 400 de grame, dar puteți pune și vișine sau chiar și alte fructe, pentru că tot se numește tortul pădurea neagră, de ce să nu fie și fructele de pădure. Fierbem împreună cu 2-3 linguri de zahăr brun 10 minute. Adăugăm amidonul 50 de grame alimentar în 100 de ml de apă, îl amestecăm și îl lăsăm deoparte. Preîncălzim cuptorul la 170 de grade Celsius și pregătim o tavă de aragaz, o tavă din aceasta de tort cu hârtie de copt și ne apucăm de blat. Punem într-un bol laptele 270 de ml, eu am folosit un lapte de cocos și zahărul. Eu am folosit tot de cocos, 150 de grame, dar folosiți un zahăr brun, un zahăr nerafinat, dacă doriți să fie din ingrediente mai naturale acest tort. Amestecăm până se dizolvă foarte bine zahărul și adăugăm apoi uleiul, 80 de ml. Eu am folosit tot un ulei nerafinat de măsline. Iar apoi am cernut peste făina. Eu am adăugat 100 de grame de făină de tapioca și 100 de grame de făină albă, pentru că am dorit ca acest blat să nu se mai sfarme atât de ușor. Știți că blaturile acestea de post sunt mai sfărmicioase, de aceea am adăugat făină de tapioca, dar dacă nu aveți, puteți pune doar făină albă sau dacă aveți intoleranță la gluten, puteți adăuga 100 de făină albă și 100 de făină de tapioca și 100 de grame de făină de migdale. Am adăugat și o lingură de praf de copt și 30 de grame de cacao pe care le-am cernut și am amestecat foarte bine această compoziție. Am pus această compoziție într-o cană gradată, deoarece doresc să fac 3 blaturi separate. Tot în această idee că blaturile de post sunt mai sfărmicioase și ca să nu fiu nevoită să tai acest blat, ci să am 3 blaturi separate pe care să le folosesc mai ușor, dar dacă nu doriți să faceți 3 blaturi separate, faceți unul singur, cu toate că este aproape aceeași treabă, doar că vom pierde puțin mai mult timp ca să facem fiecare blat separat, dar la cuptor vor sta tot 15 minute. 15 minute fiecare blat, iar dacă vom face blatul întreg, va sta 45 de minute. Acum facem cum dorim. Eu am dorit să fac 3 blaturi separate. În fructele care fierb adăugăm amidonul alimentar cu 100 de ml de apă, compoziția aceea, și
Amestecăm și lăsăm să fiarbă încă 10 minute. Amestecăm să nu se prindă de vas, iar când au trecut cele 10 minute, stingem focul și acoperim acest vas și îl lăsăm deoparte. Terminăm de copt toate cele 3 blaturi. Așa cum am spus, dacă nu doriți să faceți aceste 3 blaturi, faceți unul singur. Dar când îl tăiați, îl lăsați să se răcească foarte bine. Chiar puteți să lăsați pe a doua zi să-l tăiați, dacă îl faceți blatul întreg, pentru că va fi mai sfărmicios, mai ales dacă o să-l faceți din făină doar de grâu. În ideea aceasta eu am pus făina de tapioca, care știu că este mai gumoasă și am zis eu, blaturile nu se vor mai sfârma și într-adevăr așa a fost. Când terminăm blaturile de copt, batem frișca, blaturile le lăsăm să se răcească bine, complet, și batem frișca vegetală, în care adăugăm, dacă dorim, doar 200 de grame de iaurt vegetal. Eu adaug tot timpul frișcă, nu adaug zahăr, dar întotdeauna adaug iaurt vegetal, pentru că atunci frișca are acea savoare, este puțin mai acruță și aduce cât mai mult cu frișca din smântână. Când blaturile s-au răcit complet, începem să asamblăm tortul. Eu am pus așa tot în tavă, am pus prima foaie, am uns cu lapte vegetal, dar puteți să ungeți cu sirop de la un compot sau puteți să faceți chiar un sirop dacă doriți, dar oricum nu va trebui foarte mult. Mie nu mi-a intrat mult lapte, cam 50 de ml de lapte. Vegetal am folosit pentru un siropat și am adăugat 3 linguri de frișcă vegetală pe fiecare strat, 3 linguri așa cu vârf, și jumătate din compoziția de fructe gătite. Nu putem să facem cum am făcut cu frișca, ci le punem, aruncăm așa peste tot din această compoziție, apoi o întindem ușor și continuăm cu toate cele 3 blaturi. Frișcă va intra în interior cam jumătate din frișcă, iar jumătate o vom pune peste tort. Cam jumătate din frișcă va intra în cele 2 straturi. Pentru că sunt 2 straturi, 3 straturi de blat și 2 de compoziție. Deci cam un sfert din compoziție de frișcă va veni pe fiecare blat. La sfârșit însiropăm ultimul strat de blat și îmbrăcăm în frișcă, întindem foarte bine frișca, să fie egală, dar nu ne chinuim prea mult să fie perfect întinsă, pentru că oricum vom presăra peste ea ciocolata tăiată grosier, 150 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia am pus eu. O presărăm pe toată suprafața tortului și pe margini și deasupra. Iar apoi, bineînțeles, vom decora tortul tot cu frișcă vegetală, vom lăsa puțin și pentru decor. Vom decora cu frișcă și cu cireșe confiate, am pus eu din acestea. Ce pot să vă spun este că acest tort este delicios, este dulce, este gustos și foarte consistent. Nu poți mânca foarte mult din el și nici nu vă încurajez, chiar dacă este un tort cu ingrediente mai naturale, mai sănătoase, nu încurajez să faceți abuz.
Este un tort delicios care se poate face în această perioadă a sărbătorilor de iarnă sau cu anumite ocazii festive pe care le avem în familiile noastre. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!